vă împărtășesc ceva. M-am gândit mult la asta. Știu multe cărți. Toate marele texte. Eu știu ce este viața mea cu adevărat. Și cum regulile vieții mele sunt regulile vieții în general. În anumite feluri, dacă e să privești subiectiv, eu sunt propriul meu Dumnezeu. Aș putea să o fac. Aș putea să o fac foarte bine. Este cu adevărat despre faptul că trebuie să-ți iei timpul să fii cât de puternic poți tu să fii. Și să apelezi la energia ta naturală. Mă rog, sexuală. Pentru că, hai să fim sinceri, țara asta e plină de oameni care au dorințe. Oricum, acea energie e diferită pentru bărbați și femei. Și cum ar veni, eu sunt mult mai conectat la genul ăsta de lucruri decât sunteți voi. Iar această diferență face ca bărbații și femeile să nu se înțeleagă ca bărbatul cu bărbatul. Și zici cumva că tu ești mult mai bun decât noi toți? Bun venit, dragilor, la ultimul episod al podcastului cu personajul la psiholog, un proiect cofinanțat de Administrația Fondului Cultural Național. Am început această serie discutând despre un personaj narcisic, respectiv McMurphy, din Zbor deasupra unui cuib de cuci, care în felul său a adus energie și speranță în mediul în care a trăit. Astăzi, în schimb, încheiem proiectul cu un alt personaj narcisic, Ian, din Dincolo de Tandrețe, interpretat de Tudor Cucu Dumitrescu. Mulțumim că ești alături de noi astăzi. Mulțumim și ție, Iulia, bineînțeles. De data asta este vorba despre un personaj marcat de lipsa de empatie, ceea ce nu vedeam dincolo la McMurphy, ale cărui acțiuni aduc foarte multă suferință celor din jur. Iulia, hai să vedem ce crezi că aduce nou personajul lui Tudor, spre deosebire, sau față de, mai bine spus, personajul lui Adrian, apropo de tulburarea narcisică. Bine, v-am regăsit. Mă bucur să te întâlnesc, Tudor. Am apreciat personajul pe care tu îl interpretezi în Dincolo de Tandrețe. Dincolo de Tandrețe. A fost o constatare extrem de importantă și pentru mine, faptul că am început cu un personaj într-o etapă a manifestării personalității lui, da? Personajul McMurphy din Zbor deasupra unui cuib de cuci, și închidem acest proiect cu aceeași tulburare aflată într-o altă formă de manifestare. Este extraordinar ce se întâmplă aici, pentru că putem oferi imagine clară asupra ambelor fațete ale aceleiași monede. Da. Avem aceeași tulburare în două forme de manifestare diferite, pe care nu le putem separa una de cealaltă, pentru că nu putem considera că sunt persoane care prezintă simptomatologie de tipul personalității narcisice, care se manifestă doar într-o formă sau doar în forma cealaltă. Deci avem aceeași persoană care are un episod plin de putere și de expansiune și de inițiativă și de impuls și de creație, de forță, și un alt episod al aceleiași persoane în momentul în care el nu se află în contextul care să-i permită explozia, afirmarea, dominarea, manipularea celorlalți într-un mod deschis. Cumva se întâmplă ceva și își pierde puterea. Practic avem un narcisic frustrat. Avem o personalitate de tip narcisic care nu a reușit să demonstreze ceea ce este capabil să demonstreze. Spuneam în primul podcast că personalitatea narcisică este de fapt cea care asigură evoluția omenirii. Da? Și e important să o privim în felul acesta. Ea ajunge să creeze relații disfuncționale în momentul în care se accentuează sau ajunge să se tulbure. Ei, aici avem o tulburare. Dacă prima oară tulburarea se duce spre exterior și îi forțează foarte tare pe ceilalți să își atingă potențialul în interes propriu, bineînțeles, în situația aceasta avem o personalitate de tip narcisic care nu are context favorabil
pentru a exploda și a duce spre evoluție și atunci într-o manieră poate un pic mai submisivă alege să se consume pe interior, să caute mai multe modalități prin care să iasă din situația în care se află, totuși nu reușește, nu e prea încântat de sine și îi domină pe ceilalți într-o manieră agresivă, pe când varianta cea explozivă este fermecătoare, este seducătoare, da? Creează un joc și îi face pe oameni să considere că ei își doresc să avanseze. Aici avem multă dominare și multă oprimare din partea acestei... Nevoia de a minimiza ceilalți oameni. Exact. Și întâlnim acea suferință și autoagresare. Da? Faptul că nu se află în relație, faptul că nu se consideră capabil să fie într-o relație și își satisface singur, într-un mod cumva rușinat și evitant nevoile sexuale, nu reușește să finalizeze cumva, să se angajeze într-o interacțiune amoroasă cu Becky. Acolo totul e ca și cum ar fi furat, ca și cum ar fi ascuns. Pentru că stima de sine în această fațetă a personalității narcisice este foarte tare scăzută. Ei, această fațetă o întâlnim în cabinetul de psihoterapie. Atunci când se ajunge cumva la capătul puterilor și nu mai există alte soluții și se ajunge într-un episod fie depresiv, fie anxios, acela este momentul în care personalitatea de tip narcisic vine de bunăvoie afectată vine de bunăvoie în cabinet. Ce interesant, mulțumim, Iulia. Da. Tudor, tu, care de obicei interpretezi personaje așa pozitive și practic sunt pe amploa în general personajele tale și ai super mult lipici la public și toată lumea te iubește. De data asta ai fost pus în postura de a interpreta un personaj nu ca antagonic, un personaj pe care toată lumea ar fi vrut să-i facă ceva rău. Cum a fost pentru tine să lucrezi la construcția lui și în ce măsură te-ai gândit că ceea ce a spus Iulia mai devreme se aplică personajului tău? Înțeleg. În primul rând, da, trebuie să spun că da, mi-a făcut mare plăcere să repet la personajul ăsta, foarte diferit față de alte personaje și să am parte de un rol atât de negativ, dar într-o cheie foarte realistă. E într-adevăr o provocare și ăsta a fost marele pariu al rolului, să îi fac pe oameni să mă creadă atât de rău. Și ți-a ieșit? Da, mulțumesc, și eu mă simt destul de rău acolo pe scenă, însă ce trebuie să spun este că, din punctul meu de vedere, actorul respectă o partitură foarte clară, dată de acel scriitor care cândva la un birou a scris povestea și piesa respectivă și evident ghidat de niște traiectorii regizorale, normal, însă actorul respectă o partitură. Adică nu am despicat psihologic, cred, niciun rol de până acum și am jucat roluri în trecut și mai complicate din punct de vedere psihologic, dar niciodată n-am simțit nevoia să desfac în acești termeni psihologici parcursul personajului, ci să văd cum pot să ating notele partiturii cât mai credibil și să mă joc cu limitele superioare și deci, limitele cele mai de jos și limitele cele mai de sus în ceea ce privește durere, dramă, toată această paletă de culori. Deci, nu știu ce să spun legat de partea narcisică a acestui băiat pe care îl joc, dar ce știu este că se transmit idei clare psihologice din tehnica mea actoricească de a executa povestea. Da. Un tiran complet lipsit de empatie. Da. Dar n-am gândit eu lucrurile astea, ci le-a gândit autorul. Eu sunt un mesager al acestei tipologii. Crezi că personajul tău are nevoie de terapie în acest punct al vieții lui? Acum, după ce ai primit această perspectivă? Cu siguranță, dar la cum văd eu lucrurile,
terapia nu ar trebui să fie neapărat pentru oamenii care au nevoie. Adică cu toții avem nevoie. Până la urmă să ai parte de o discuție cu un om care te ascultă și tu îi vorbești despre viața ta, e doar un fel de a înțelege mai bine lumea în care trăiești și viața ta personală. Recent am descoperit și eu terapia și nu trebuie să am nevoie, nu trebuie să fiu într-o criză, nu trebuie ca să am această discuție despre viața mea și viața altora sau ce mă interesează pe mine în acea săptămână, în acea zi, în acea oră. Deci, da, categoric, Ian are nevoie de terapie. Și noi toți, asta încearcă să spună Tudor și mulțumim pe această cale. Toți, da, pentru că nu e nimic rușinos, nu e nimic rău, nu e nimic, este doar spre binele tău ca să înțelegi mai bine ce se întâmplă cu tine. Așa este. Și cred că suntem, nu, Iulia, într-o epocă, într-o eră în care, în sfârșit, terapia începe să fie căutată de tot mai mulți oameni și ăsta e unul dintre rolurile acestui proiect. Eu zic să vă lăsăm, nu? Să-i lăsăm să înceapă terapia, să încheiem sezonul în glorie. Cum ești astăzi, Ian? Foarte bine, mulțumesc. Nu am zile în care nu mă simt bine. Deci, da, să zicem că mă bucur să fiu aici. Am avut o dimineață ca toate celelalte și aștept cu interes ziua de azi. Cum ai descrie ce se întâmplă așa în echipa ta în ultima perioadă? Se întâmplă lucruri bune mereu. De ce? Pentru că organizarea face diferența. Dacă nu e un om care să organizeze echipa nu știe să se organizeze singură. Oamenii sunt într-un fel ca oile. Trebuie cineva care să meargă înainte și ceilalți să se ia după el. Dar lucrurile astea vin la pachet cu o grămadă de caracteristici pe care acel lider trebuie să le aibă. Adică nu urmărim pe cineva așa la întâmplare. Trebuie un om ales care să organizeze. Deci da, mulțumesc de întrebare, lucrurile merg foarte bine și nu o spun eu, o spune toată lumea. Tu simți că ești acel om ales, capabil să organizeze echipa? Vă spun sincer că nici măcar nu e neapărat surprinzător și nu e neapărat plăcut să fii lider. Nu e plăcut, e o responsabilitate mare. Cine nu înțelege asta, îmi pare rău pentru ei, sincer. Da, sunt într-o poziție de conducere pentru că trebuie să fiu acolo. Îmi pare rău. Am avut în trecut colegi care s-au luptat mult pentru poziția asta. Eu n-am luptat în niciun fel, eu am demonstrat. Deci, iertați-mă, întrebarea era că... Te simți ales. Că mă simt ales. Din păcate, da. E într-un fel și un ghinion pentru mine că trebuie mereu să fiu de vreme acolo, să plec ultimul, eu sting lumina, eu aprind lumina. Nu e simplu. Dar da, am fost ales și îmi duc responsabilitățile, unii ar zice, cu brio. Dacă nu ai fi aici, unde ai fi în altă parte, demonstrându-ți aceste capacități organizatorice? Cum să spun? Acum suntem în programul de lucru, deci eu am dat ce e de făcut și sunt aici, o obligație de serviciu, vă spun sincer că dacă ar fi fost alegerea mea, n-aș fi fost aici acum. Am un birou, evident, mă ocup de tot ce ține de organizare, iar în timpul serviciului, cum să spun, telefonul stă deoparte. Avem treabă și trebuie făcută. Evident că sunt foarte atent cu orele de pauză, adică și angajații trebuie să mănânce, să-și ia pauze, adică nu se poate chiar, nu e o muncă simplă. Mai ales dacă îți bagi joc și nu e în serios, nu e bine și trebuie să fie cineva atent și să tragă de echipă și atunci, da, lucrurile nu sunt simple absolut deloc.
Nu se simte absolut deloc. Și evident, orele suplimentare sunt plătite bine. Și se întâmplă să aveți nevoie de ore suplimentare lucrate. Din păcate nu e după noi. Cum să vă spun, pare simplu ce facem, dar e o responsabilitate uriașă. Gândiți-vă că zi de zi pleacă din fabrica noastră tone de carne în diverse tipuri și deci beneficiază mii, zeci de mii, poate sute de mii de oameni de ce facem noi zilnic în această fabrică și noi ne ocupăm de curățenia din acest loc. Deci vă dați seama ce responsabilitate e pe umerii noștri. Absolut uriașă, absolut uriașă. Și dacă într-o zi ești cu capul în nori, să zic așa, nu e bine pentru nimeni. Pentru oamenii ăia cinstiți de acasă. Adevărat, o responsabilitate uriașă. Este o responsabilitate imensă. Orice funcție de conducere, nu numai la noi. Sigur că aici am ajuns să lucrez și îmi place foarte mult. Să vedem ce urmează. Să vedem. Aștept lucruri mari. Pare să fie locul ideal pentru tine? Locul ideal? Da, posibil. Posibil. Cred că locul ideal pentru mine e locul în care efortul pe care îl depun ca să-mi fac treaba bine este apreciat și văzut, indiferent de domeniul în care aș activa. Aici, da, efortul pe care îl face, ar fi nedrept să spun că îl fac doar eu, întreaga echipă, condusă de mine într-adevăr, efortul pe care îl facem zilnic este văzut și este recompensat prin bani, prin atenție, am cerut, de exemplu, un tonomat de cafea. La cererea mea, hârtie, pe birou șefului, semnături, ni s-a adus în câteva zile tonomat de cafea. Adică vreau să spun că se observă efortul pe care îl facem și sunt atenți cu noi. Și echipa are acces la acest tonomat de cafea? Sigur că da. Este în salonul nostru, cum îmi place mie să zic. Și ei se bucură de o cafea gustoasă? O cafea, o ciocolată caldă, sigur că da. Sigur că fiecare își aduce lucruri, asta nu mai ține de mine. Eu le-am procurat ce am crezut eu că e necesar. De la un timp, oricum, eu nu mai consum cafea. Nu mai consum cafea. Orele de lucru sunt foarte, hai să nu spun diverse, dar complicate. Orele de lucru, noi începem seara, terminăm undeva dimineața, înainte de răsăritul soarelui, depinde și de ziua respectivă, de ce avem în program. Uneori terminăm chiar mai târziu, dar cu autobuzul de noapte circulăm. Deci, și din păcate cafeaua pentru ei nu mai are niciun efect. Niciun efect. Pentru tine nu mai are niciun efect, dar ai făcut acest pentru ei. Favor pentru ei. Și ei se bucură de cafea, aparatul funcționează. Sigur că da. Și ei au acces la cafea atunci când au nevoie. Sigur că da, nu-i controlez. Nu le pun cafeaua eu pe masă în fiecare dimineață, dar el e acolo. Lucrurile merg bine, credeți-mă, lucrurile merg bine, ne înțelegem foarte bine, am noroc cu Phil, e un angajat de încredere. Chiar ne gândim să mai angajăm pe cineva cu normă întreagă. Da. Mă rog, 30 de ore pe săptămână. Și ceilalți membri ai echipei? Lucrăm cu o echipă nouă acum. Eu cu Phil suntem nucleul dur și lucrăm cu 3 doamne care ne ajută la curățenie în această perioadă de timp și probabil să ne gândim să mai angajăm pe cineva și urmează probabil niște mici interviuri, niște, cum să spun, din prima zi în care au ajuns fetele
la noi a început interviul cel mare, adică eu sunt atent la detaliile toate. Faptul, de exemplu, că una din ele a întârziat la probă, la interviu, nu pică bine, credeți-mă. Sunt atent la toate detaliile astea și verific calitatea muncilor, dar momentan ne îndeplinim obiectivele în fiecare zi și deci sunt și eu curios ce decizie voi lua. Cum consideri tu din poziția de lider al acestei echipe? Ar fi o relație și sănătoasă și productivă în același timp cu angajații? Sănătoasă și productivă? Eu știu. Productivă cred că știu ce presupune. Presupune eficiență. Organizare. De asta mă ocup eu, slavă Domnului. Sănătoasă nu știu ce înseamnă. Auzim atâtea teorii în zilele noastre despre ce e sănătos, ce e bine și ce e rău, încât nu știu dacă putem să credem pe cuvânt ce se spune. Da? Politicieni care ne promit marea cu sarea și absolut nimic, feluri de terapie și de medicină și de pastile și de lucruri care echipurile ne-ar ajuta să fim oameni mai buni, mai deștepți, mai inteligenți, mai slabi, mai relaxați, mai muncitori, mai nu știu. Nu cred că au cum să ne ajute cu adevărat. Ce contează? Organizarea. Și disciplina. Da. Trebuie să-ți iei timpul să fii cât de puternic și bun poți să fii. Bun în a te menține disciplinat. În a menține, depinde care e jobul tău, sigur. Dar de asta nu pot să răspund la întrebarea ce e sănătos. Ce e sănătos, cred că vom vedea peste niște ani dacă ce facem acum e sănătos. Eu simt că e sănătos, am credințele mele și ce se întâmplă la noi în timpul orelor de lucru, cred că e sănătos. Păi gândiți-vă că oamenii ăștia vin, lucrează, câștigă un ban, se duc acasă și au bani să își facă viața. Oamenii vin, lucrează, primesc bani, au bani să-și facă viața. Asta nu e sănătos? Eu aș zice că e sănătos. Și eu fac la fel, adică și eu vin la fel ca ei, lucrez, muncesc și plec acasă. Nu prea cunosc oameni care nu muncesc. Adică e un punct foarte important de interes munca în din toate timpurile, dar în prezent, pentru că banul este cel mai puternic lucru din zilele noastre, banul și deci cum ajungi la bani prin muncă, deci munca e un element extrem de important în viețile noastre și eu dau șansa acestor trei femei care lucrează pentru noi, le dau șansa să câștige un ban, să nu stea pe străzi sau, Doamne ferește, sau cu șomaj sau nu știu exact, cred că nu știu exact care e suma sau în fine, în orice caz aș zice că e foarte sănătos atât pentru ele, că eu am luat decizia să le angajez, cât și pentru întreaga fabrică de carne, cât și pentru cel care mănâncă fleica mâine dimineață. În siguranță. Cred că se creează relații sănătoase în acest context. Ce loc crezi că ocupă empatia în manifestarea unui lider? Trebuie să fim atenți la problemele angajaților noștri. Trebuie să fim atenți și în măsura posibilităților să le îndeplinim nevoile, să-i ajutăm să... Dar empatia este totuși, iarăși, un termen
care poate fi înțeles în multe feluri. Și dacă avem totuși curajul să înțelegem lumea asta în care trăim prin propriile noastre gânduri și înțelesuri și valori, empatia se schimbă odată cu fiecare relaționare, cu fiecare moment al zilei. Deci, empatia ce înseamnă? Să fim atenți la problemele celorlalți, să-l ascultăm, să simțim, nu? Să simțim Să înțelegem emoția pe care o trăiește persoana din fața noastră, consecința unei situații la care este expusă. O ajuta cu ceva pe cineva? Dacă eu îi simt problemele și îi zic bravo, ce rău îmi pare? Nu schimbă, nu ajută. Să mă simt eu mai bine că l-am înțeles pe omul respectiv. Da, probabil, cine știe. Sau pe omul respectiv l-ar face mai bine i-ar prinde bine să îi zic îți înțeleg problemele, o să fie bine, hai să vedem cum putem să facem. Chiar dacă eu mint, îl ajută pe el? Dacă minți, nu-l ajută. Și dacă eu nu simt, empatia nu este un blaf. Și nici eu nu cred. Trebuie să fim sinceri cu noi înșine. Autentic, bineînțeles. Ce înseamnă și autenticitatea? Habar n-am. Citim cărți de psihologie legate de autenticitate și ce înțelegem din teorie? Trebuie să vezi. Trebuie să ai parte de relații sănătoase, cum ați spus dumneavoastră, sănătoase. Ce pot să spun? Empatia. Da, empatizez cu problemele angajaților mei, încerc să-i ascult, fac uneori eforturi să-i înțeleg și să-i ajut și dar dacă omul nu înțelege că și eu am jobul meu, nu numai ei sunt la job și eu fluier pe holurile fabricii și mă joc pe PlayStation. Nu. Avem altfel de muncă. Adică empatia într-o situație de criză ajută cu ceva? Nu știu. Eficiența. Churchill a avut empatie în al doilea război mondial? Nu, dacă a câștigat războiul, a câștigat. Iertați-mă. Astea sunt adevăruri istorice. Perspective, ce-i drept. Perspective, să le spunem așa. Ai putea să-mi spui câteva cuvinte despre problemele cu care se confruntă oamenii din echipă? Așa, ai avut acces la dificultățile lor. A venit fata asta, Grace, care e de o vârstă cu mine, culmea. Are o problemă medicală, are niște dizabilități, doar că am angajat-o. Deci hai să începem cu faptul că am angajat-o. Nu i-am spus, du-te acasă, i-am spus, hai să încercăm. Însă postul pe care am angajat-o nu e un post pentru persoane cu dizabilități, din păcate. Adică eu am făcut o mică, cum să-i spun, nu m-aș duce în a spune că a fost o ilegalitate sau, Doamne ferește, că n-aș face asta niciodată. Dar a fost o mare gest de empatie, nu? Am înțeles problemele. Am angajat-o. Îi tot spun că are niște lucruri de îndeplinit. Faptul că are dizabilitățile astea, ok, înțeleg să dureze mai mult anumite sarcini. Dar da, sunt conștient de problemele ei și în cazul în care e nevoie să fie ajutată sau e fil acolo întotdeauna, sunt eu la o adică, dar deja de ceva de ani buni nu mai lucrez cot la cot cu echipă. Deci de ani buni nu mai fac lucrul ăsta. Sunt conștient de lucrurile astea. Fata Becky are un copil. Ai fost alături și de ea? Am angajat-o. Ai angajat-o. Cum a fost alături? Asta nu e... Am angajat-o. Îi dau bani. Nu eu personal, evident, dar sunt un mijlocitor. Eu am pus ștampila și semnătura. E numele meu la baza angajării ei. Ai făcut posibil. Spuneai ceva despre un copil? Are un... Credeți-mă că nu păstrez o limită destul de fermă între, mă rog,
încerc pe cât posibil. Încerc pe cât posibil să existe o limită extrem de clară între ceea ce înseamnă relația profesională și personală și tind să cred că nu e loc pentru o apropiere personală prea... Și Susan? Ea este într-adevăr un caz aparte. Din păcate, nu știu prea multe despre viața ei, dar am găsit într-o zi rămânând mult peste program, fără să lucreze, pur și simplu fiind o vreme extrem de neplăcută afară, în exterior, a decis să mai rămână un pic, dar mai mult de atâta nu pot să spun. Ce-i drept, cred că este cea care are cea mai mare nevoie de acest job. E o echipă într-adevăr cu probleme mari, personale, mai mult decât să fiu acolo să-i ajut și să-i păstrez în continuare în acest job. Nu știu ce aș putea să fac, nu știu dacă ar fi drept și dacă ar fi... Cred că ar fi ne la locul lui să mă bag mai mult în problemele lor. Și Phil? Phil e vechi la noi. Am început chiar... Cu el am lucrat cot la cot, într-adevăr. Cu el am lucrat cot la cot, suntem camarazi. Problema cu Phil este că e blocat cumva în trecut. El nu vede dincolo de un zid pe care și l-a pus singur sau el a pus viața în față. Nu cred atât de tare în aceste blocaje. Ele aparent există, observ și eu. Spre surprinderea mea, există la oameni, dar dacă nu te lupți în fiecare zi cu aceste probleme și nu încerci să fii zi de zi, oră de oră, dimineață de dimineață, un om mai pregătit pentru ce ți se întâmplă, mai dornic să rezolvi, am făcut un exercițiu cu ei zilele trecute, nu știu dacă au înțeles ceva, dar am încercat să le explic importanța mentalității. Că ești lider într-o grupare de oameni, că ești un simplu funcționar, lucrurile ar trebui să plece de la dorința de a fi mai bun și de a face mai bine ce faci. Și dacă tu faci bine meseria, ce ai tu de făcut în ziua respectivă, sarcina respectivă, dacă tu o faci la timp, ba mai devreme chiar, și vii cu idei noi legate de cum să faci mai bine, legate de cum să devii un om mai priceput, un meșteșugar al ce ai tu de făcut, nu văd cum poți să atingi performanța. Și cred că ar trebui să căutăm performanță nu doar în job. Performanța în a fi empatic, poate. Performanța în a fi sănătos, echilibrat, fericit. Fericit. Performanță. Dar nu e pentru toată lumea, evident. Ești fericit, Ian? Fericirea e ceva ce nu se atinge poate niciodată, dar trebuie mereu să fii în căutarea. E ca la Formula 1. La Formula 1 trebuie să te oprești, să-ți schimbi roțile. Și apoi pleci înapoi pe traseu și mereu trebuie să tragi de tine, să recuperezi timpul pierdut la service, la cum se cheamă. Să-l prinzi pe ăla din fața ta. Chiar dacă e poate cu o tură, mereu să tragi de tine, să-ți forțezi limitele. Și fericirea cred că este, da, o vedem undeva, credem noi ceva despre ea și mereu trebuie să tindem spre ea. Mereu să tindem spre ea. Nu, n-am atins fericirea. Dar o să o ating, o să sunt de căutare. O văd. Ești în cursă.
Și e despre acum, de fapt. Nu despre viitor sau trecut. E despre acum. Asta am citit și într-o carte ceva de psihologie. E despre acum. Așa este. Tristețea, fericirea, sunt toate în viitor sau în trecut. Suferința e în viitor sau în trecut, în prezent. Cât poate să dureze suferința? Niște secunde, 10 secunde. Așa este. Păi hai să fim ancorați în prezent. În prezent. Și să tragem spre un viitor mai bun. Sau să tragem spre a înțelege trecutul. De asta istoria. Tu consideri că ai vulnerabilități? Eu sunt un om sensibil. Ești un om sensibil și asta este o vulnerabilitate. Da. Când te văd oameni, nu las, dar când te văd oamenii sensibili, da, ești vulnerabil. Nu văd cum ar putea un lider într-o situație de criză să fie sensibil sau vulnerabil. Dar eu sunt un om sensibil. Lupt în fiecare zi să țin în frâu emoțiile mele. Ascult muzică. Merg să văd arhitectură frumoasă pe străzi. Sunt un om sensibil. Gândești că ai putea transforma sensibilitatea într-o putere? Să nu mai fie o vulnerabilitate pe care încerci să o controlezi? Nu văd absolut niciun fel de a transforma o sensibilitate de tip feminin într-o putere. Ai întâlnit vreodată vreun om puternic și sensibil în același timp? Mari artiști, poate. Nu i-am întâlnit, le-am întâlnit opera. Dar astea sunt cazuri rare. Artistul e un caz rar, nici nu pot să spun că... Mi-ar fi plăcut, poate, să am și eu o aplecare către un instrument, să spunem. Dar a trebuit să accept că nu e pentru mine. Asta îți dă forță să mergi mai departe. Am fost, am văzut, am pierdut, am mers mai departe. Ăsta e curajul. Curajul este să realizezi ce ești, cine ești, cum ești și să schimbi. Să schimbi unde nu convine. Să schimbi unde nu reușești. Să oprești ceea ce nu reușești. Să schimbi ce e greșit la tine. Ce nu e în regulă cu tine. Cu ce mă ajută să fiu sensibil. Evident, Doamne ferește, dacă se întâmplă ceva, da, curge o lacrimă, Doamne iartă-mă, nu? Dar lupta e importantă. Lupta spre a fi cum vrei să fii. Asta nu înțeleg oamenii. Efortul pe care tu îl depui pentru a-ți reprima sensibilitatea, așa, oare n-ar putea fi răsplătit printr-un succes pe care ți l-ar putea oferi manifestarea sensibilității? Un succes cu ceilalți oameni? Sau cum? Un succes cu mine însumi? O eliberare? Dacă tot stai aici, încerc să mă gândesc și eu real. Nu știu ce să spun. Nu văd cum ar putea să mă ajute să merg mai departe. Ar putea să mă ajute la nivel teoretic, cel puțin, probabil, să consum ce am în momentul respectiv, nu? În mine. Să consum acel moment și să există o oarecare eliberare. Într-adevăr, asta clar, e fizic, științific, adică nu spun eu, e chimic. Plâng, eliberez, nu știu ce... Catarsis. Da, mai mult decât catarsis, reprezintă și, nu, emoția ceva chimic, ceva chimic care se întâmplă în noi și eliberăm anumită, nu știu ce, substanță. Ok, deci cu asta n-am cum să mă lupt, cu informația științifică n-am cum să mă lupt, dar cu lucruri de tip
igiena emoțiilor și lucruri de genul ăsta, cred că fiecare și-o face cum crede el mai bine. Așa cred. Ai putea începe prin a lăsa aceste emoții să se descarce pentru a obține o stare mai bună inițial, pe moment. Ar fi un început. Mă detensionez când văd un episod din Friends. Mă detensionez. E relaxant. Uneori plâng. Dar trece repede și nu simt neapărat că este o victorie că am plâns. E o prostie, probabil. Dacă ar fi să aduci aici, la locul de muncă, un strop din sensibilitatea ta, sub ce formă ai face asta? Doamne, de sensibilitate au nevoie oamenii ăștia. Un strop. Pot să un zic, strop. da. Un strop. Le-am adus casetofon. Da. Muzică, sensibilitate, artă. Și dacă ai mai adăuga un strop? Să facem ateliere de pictură. Eu știu, dacă aveți timp. N-avem timp, nu. Nu. știu Ceva ce să rezonabil. Nu știu ce să spun legat de această sensibilitate la locul de muncă. Oamenii poate să fie sensibili fiecare pe cont propriu și cum își dorește fiecare. Jobul meu acolo nu este să fiu sensibil, e să fiu credibil și ferm. Astea sunt emoții, să fii... Nu. Astea sunt fapte, sunt acțiuni concrete. Asta căutăm. Acțiunile sunt purtătoare de emoție. Uite, exemplu aparatului de cafea. E o manifestare sensibilității tale. Ai adus oamenilor un aparat de cafea. Dacă ar fi să mai adăugăm un strop de sensibilitate, poate te-ai putea asigura din când în când că acel aparat funcționează. Înțeleg unde bateți, da. Cum să spun? Grija pentru angajații mei este una din liniuțele din fișa postului. Dar nu neapărat impuse de angajatorul meu. Eu am propriile mele valori și eu cred într-adevăr că e important să ai grijă de angajații tăi. Dacă ar veni cu propuneri oamenii mei, cât de nebun aș fi să nu le accept dacă sunt pertinente, dacă vin cu propuneri pertinente. Nu prea vin. Tot ce v-am spus mai devreme cu casetofa, aparat de... au venit din propria mea inițiativă. A întâmpina nevoile celuilalt reprezintă un proces empatic, nu? Adevărat. Dacă ei nu vin la mine să-mi spună, vin doar cu vreau și eu liber sâmbătă, vreau și eu prea puțin bani, sunt prea puțini bani pentru orele de suplimentare. Eu îi ajut și ei mă tratează Ei nu văd altfel. Ajutorul pe care tu îl oferi. Mi-ar plăcea să-l vadă. Mi-ar plăcea să fie mai recunoscători. Phil e vechi aici și a observat schimbarea în fabrică de când nu mai lucrez cot la cot cu el și de când am avansat pe postul, era altcineva pe postul meu mai de mult. A observat că în acest timp lucrurile s-au schimbat în bine și faptul că el e aici în continuare și că rar patinează pe lângă corectitudine, este un semn de recunoaștere, de recunoștință, într-adevăr. Văd, observ, nu-mi trebuie vorbe ca să înțeleg. Însă cu cei angajați mai nou, lucrurile, cum se zice, durează până înveți, dar sunt acolo să îi învăț.
apreciezi stabilitatea și corectitudinea lui ca fiind un gest de loialitate? Sigur că da. Și ar fi greșit din partea mea să spun că nu este așa. În continuare, tot semnătura mea este la fiecare prelungire de contract a lui, însă l-am asigurat că atâta timp cât își face treaba, lucrurile nu se vor schimba. Ba chiar dacă pot să pun o vorbă bună sus, o fac. Și, cum să spun, eu nu cer zi liberă. Eu nu merg la șeful meu să-i spun am o problemă sâmbătă dimineață, trebuie să ajung să întârzi. Și mă aștept ca și ceilalți să facă la fel. Dacă vor să facă performanță. Dacă nu, e în regulă. E în regulă să-și ia liber sâmbătă dimineață fără nicio problemă. Da. Încerc. Ne apropiem de finalul acestei întâlniri. Sunt multe de făcut în fabrică, n-aș vrea să te rețin. Însă aș vrea să-ți adresez o ultimă întrebare. Poate îmi răspunzi acum, poate data viitoare când ne revedem. Va fi și o data viitoare. Ai fi de acord să ne vedem și data viitoare? Cui îi pasă de tine? Este o întrebare capcană, nu? Am și eu, să spunem așa, un grup restrâns de oameni care nu au legătură cu locul meu de muncă și nici n-aș vrea să combin apropiații mei cu oamenii care lucrează pentru mine. Nu cred că rezultatul ar fi omogen. Am prieteni. Chiar dacă de cele mai multe ori decid să petrec timp singur, nu sunt singur. Prietenii mei sunt la un telefon distanță și vorbim de prietenii de lungă durată, care au trecut bariera timpului, au trecut această valoare a timpului și deci colegul meu de bancă, comunicăm, deci suntem în continuare apropiați. Le pasă, dar cum să vă spun, atunci când omul își ia viața în propriile mâini și decide să meargă pe un drum, el trebuie să se desprindă de familie, prieteni, profesori, trebuie să-și caute mereu noi mentori și deci odată ce fiecare în parte, ei mai târziu, eu la vârsta la care ar fi trebuit toată lumea să facă asta, mi-am luat viața în frâu, în mâini, în propriile mele mâini și deci ne-am îndepărtat într-o oarecare măsură, evident, dar continuă să le pese pentru că sunt niște oameni maturi, nu? Și extrem de cu o minte limpede și clară, apropo de tot ce se întâmplă în lumea asta și așa, sunt oameni în care pot să am încredere, altfel nu i-aș fi considerat și nu i-aș fi numit prietenii mei. Deci da, am oameni. Ei nu sunt fizic, zi de zi, prezenți lângă tine. Nu. Ar ști că sunt în situația în care ai nevoie, sunt la un mesaj click de WhatsApp distanță. Sunt la un telefon distanță. Sunt dacă vreau să ne și vedem, dar... Nu ai nevoie acum. Nu. Îți mulțumesc pentru timpul acordat astăzi. Și eu. Și cu bucurie te aștept data viitoare. Bine. Mulțumesc. O să mă tratez ca moca-cioca. N-ai nimic de mâncare? Nu, moca-cioca. Am nevoie de țigară.
doar să apeși? Nu știu, e... Tocmai am pierdut un pound. Mereu face asta. Nu merge bine, nu? Nu! Așa face. Ce faci? Îți ia bani.